Slăvit să fie Domnul. Câte lacrimi varsă Domnul și azi pentru a sa cetate, când străbate cu privirea suflete la rând, pe toate, și când vede atâția idole așezați la loc de cinste, pe orice stradă, în orice casă, unde raza sa pătrunde, căci acolo unde glasul cel dumnezeesc răsună, se aud muzică și glume, vorbe sfinte, împreună. Iar pe străzile de aur, strălucind deschis în soare, vede pete și gunoaie, vede inimi împărțite dureros de tot, în două. Într-o jumătate-i soare, într-o jumătate plouă. Una se predă cuprinsă de fiorul nemuririi, iar cealaltă se complace liniștită în pofta firii. O, de-ai ști, Ierusalime, harul, de ți-ai ști chemarea, cum ți-ai scoate într-o clipă idolii și bunăstarea, cum ai alerga cu siguranță să rămâie mântuire, cum ai ști tu câte daruri îți păstrez eu în iubire. Unde-i nașterea în Duhul, unde-i setea după mine, unde-i dorul tău cetate de a vedea minuni divine? Când tu întorci cu nepăsare spatele la ce e bine, închinându-te la pofte, fire și deșertăciune. Unde sunteți voi, apostoli, care ați străbătut pământul cu piciorul gol, prin arșiți, ploi, bătuți, vestind cuvântul? Voi, martiri din viacuri sfinte, arși de vii, ordați la fiare, ați putea privi creștinii de azi, creștinii de sărbătoare? De aceea plâng și astăzi, a plecat spre a mea cetate, că nu-ți vezi înșelăciunea, nu simți prețul jertfei date. Plâng că în ziua cea eternă, când aici vei fi chemat, vei plăti, Ierusalime, groaznic harul lepădat. Nouă, Doamne, se cuvine fețele să ni se umple și de plâns și de rușine. Dar să nu plângi tu cu jale, dătător al veșniciei. Ți-e de ajuns suprema jertfă, ți se cade bucurie. Suflă, Doamne, peste oase, Duhul tău de viață vie. Poruncește și poporul tot pe dată o să învie. Umple-ne de râvna sfântă, umple-ne de-a ta cântare. Fie, Doamne, să te bucuri când privești spre-a ta lucrare.